Frumoși mei tauri, bine ați venit dragilor la etalarea bonus pentru luna iunie, să vedem ce mesaje în plus mai există pentru voi. Începem, wow, au sărit două cărți, le luăm pentru că sunt indicii, de ce nu? Avem dualitate și umbră și, wow, vinovăție, foarte interesant. Hai să mai scoatem o carte și avem oglindă oglinjoară. La capătul cărților avem echilibru. Ok, aceste mesaje încearcă să ne pună în evidență faptul că taurul trebuie să își caute cumva o plasă de siguranță. Poate că treci printr-o perioadă cu stări duale, când ești ok, când ești mai puțin ok, când ești luminos, când ești întunecat, când ești pozitiv, când ești negativ. Atenție, dualitatea poate când îți place, când nu-ți place ceva și ești într-un cert dezechilibru aici. E ca și cum există foarte multe frici în tine, pentru că aici avem imaginea unei persoane care merge pe sârmă și încearcă să-și țină echilibrul, să nu cadă în această apă în care se află rechinii. Așadar, nu știu dacă unii dintre voi aveți sau treceți acum printr-o perioadă complicată, să spunem, în viața voastră și vă cam chinuiți așa să nu vă pierdeți o certă stabilitate sau o certă siguranță, da? Poate că ar trebui să încerci tu să fii cât mai, hai să spunem așa, calm, îmi vine să zic. Dacă lucrurile se întâmplă în viața ta într-un fel, pardon, nu într-un fel, în două feluri, da? Când pe pozitiv, când pe negativ și îți influențează stările, da? Și tu ești când pozitiv, când negativ, când vezi, nu știu, când ai încredere, când n-ai încredere, încearcă pe o parte, asta așa, pentru, să zicem că este o explicație sau mesajele pot să le pun într-un context exterior întâi și apoi îl vom pune într-un context interior. În cazul în care în jurul tău se întâmplă într-adevăr așa, nu știu, un dezechilibru, da? Că nu e nimic cert, nu e nimic concret și simți un cert pericol în exteriorul tău, aici poate avea legătură cu anumite lucruri de care ești acuzat. Da? Poate unele persoane îți reproșează ceva. Poate îți reproșează și faptul că ești în aceste două stări în care, ca și cum nu știu de unde să te ia, nu știu cum să te ia persoanele din jurul tău. Și aici avem din nou o certă dualitate. Avem alb și negru în această fotografie, unde ne arată, unde mesajul este oglinda. E ca și cum în partea albă avem această jumătate de persoană, pentru că aici avem o persoană întreagă, da? Este aceeași față, doar că una pe alb și una pe negru, are o inimă în mână, adică este partea ta luminoasă care trebuie cumva, cu care trebuie să te conectezi. Indiferent de ce se întâmplă în exteriorul tău, tu trebuie să încerci să vezi în oglindă lucrurile sau să nu le mai interpretezi într-un fel sau altul ca fiind toate personale. Adică dacă cineva îți spune, măi taurule, vezi că, nu știu, astăzi parcă te-ai sculat așa cu fața la cerceaf, încearcă să nu e foarte serios, da? Încearcă să îl privești pe celălalt ca și cum ai fi tu. Poate și el s-a sculat cu fața la cerceaf și îți zice același lucru și ție. Deci e o oglindă. Sunt anumite lucruri din exterior care vin să-ți oglindească și stările celorlalți. De aia, acum vreau să preiau aceste mesaje și să le duc către interiorul tău. De foarte multe ori ne lăsăm influențați mult mai mult de ce se întâmplă în exteriorul nostru sau ne afectează ce se întâmplă în exteriorul nostru, într-atât încât ne modifică interiorul. Ce vreau să spun cu asta?
Dacă eu nu mă simt în siguranță în exteriorul meu, fie la job, fie în relație sau nu știu, da? Nu contează unde nu mă simt în siguranță, trebuie să fac tot posibilul să încerc să caut, să merg cumva să merg echilibrat pe această sârmă, în această perioadă, dacă simt vreun pericol. Da. Pentru că în interior mă poate face pe mine să am stări atât de diferite, schimbătoare, vreau să zic, da? Nu diferite, schimbătoare, de la o oră la alta, uite așa, zâmbesc, la un moment dat zâmbesc și după aia mă pun negru, așa, mă apucă nervii, da? De exemplu. Încercați să căutați echilibrul. Dacă atmosfera în viața voastră este una complicată în această perioadă, pe interior trebuie să încercați să găsiți, să vă găsiți echilibrul. Să vă uitați un pic mai mult, să spunem așa, la cele două părți pe care le avem fiecare dintre noi. Toți avem o parte luminoasă și o parte de umbră, însă mult mai mult tindem câteodată să scoatem, din punctul nostru de vedere, arătăm sau credem că suntem doar persoane luminoase, însă e foarte greu pentru noi să ne vedem partea obscură, care e plină de cadavre, da? Aici avem capete de morți, da? Sau fantome, dacă vrei. Și aici este vorba despre, ok, din punct de vedere interior, dacă tu ai stări de genul ăsta, în care acum râzi, acum plângi, să zicem, pentru anumite lucruri pentru care te simți vinovat, ai făcut, nu știu, poate ai făcut, nu știu, ceva periculos, de ce nu? Ai făcut ceva greșit din punctul altora de vedere sau și inclusiv din punctul tău de vedere. Și nu reușești să te mai pui pe picioare, ca și cum nu găsesc centru, nu găsesc echilibrul interior. De când mi s-a întâmplat ce mi s-a întâmplat sau am făcut ce am făcut, nu pot să ies de acolo, din acel puț de vinovăție. Acum, care este cel mai bun sfat, să zicem așa, pe care eu îl văd aici? Este acceptă faptul că ai făcut, acceptă că ți s-a făcut, integrează în tine aceste două laturi și încearcă să nu te mai lași influențat de exterior, da? De cei care te arată cu degetul, ca să nu mai ajungi tu în stări de dezechilibru. Eu asta vreau să se înțeleagă. De asta cu mesajul ăsta vreau să rămânem aici. Nu e vorba să te uiți la tine în oglindă neapărat. Da, uite-te în oglindă la ce ai făcut în cazul în care ai făcut ceva greșit și te simți vinovat și încearcă să nu să remediezi, că nu putem să mergem în trecut să schimbăm lucrurile, însă de acum înainte încearcă să schimbi lucrurile, încearcă să echilibrezi lucrurile, chiar dacă poate terenul este unul mișcător, poate că ți-e frică, aici e o certă teamă, da? Ți-e frică că nu o să reușești, da? Să ajungi în celălalt capăt aici, da? Al acestei funii. Chiar dacă tu măcar încearcă să schimbi lucrurile de acum înainte. Da. Hai să vedem alte mesaje pentru voi. Avem doiul de bâte. Deciziile tale decid viitorul tău, nimic altceva. Așadar, aici e vorba, ok, dacă tu ești dual, poate pe alocuri nehotărât, că dualitate am zis, acum vreau, acum nu vreau, acum îmi place, acum nu-mi place, nu știu, sunt într-un fel de haos, da? Mă simt vinovat sau m-aș simți vinovat dacă fac nu știu ce, simt că terenul e periculos, poate încerc să fiu bun și mi iese mai repede să fiu rău sau invers, încerc să fiu rău și mai repede mi iese să fiu bun și iertător, depinde
Pentru fiecare dintre voi poate fi diferit. Însă, tot ceea ce tu decizi, îți decide viitorul. Că decizi să stai în aceste stări fără să încerci să cauți echilibrul interior, probabil că vei duce pe mai departe, pe cine știe câte luni, ani, acest dezechilibru interior. Că decizi să muncești cu tine, ca să îți regăsești acel echilibru interior în ciuda faptului că pare că situația nu este roză, acolo se schimbă viitorul tău. Nu contează ce decizi. Ce decizia aia va fi, cumva. Așadar, meditează bine, îmi vine să spun, asupra problemelor din viața ta, din momentul de față. Privește totul în oglindă și încearcă cât de mult poți să nu, mie vine să spun să nu te simți vinovat, pentru că vinovăția este este sentimentul pe care ne face cel mai mult rău în noi înșine. Poate e o chestiune de decizie, trebuie să iei o decizie și nu ești sigur dacă e cea mai bună decizie pentru tine. 4 de spade. Aici avem o întrebare. De ce nu te odihnești? Poate că odihna și liniștea, meditația, de ce nu? 4 de spade poate fi o carte a meditației. Nu meditație să te pui în zen așa, da? Meditația aia profundă în care îți stai și te gândești. Nu te gândești doar ca să te consumi psihic, ci te gândești ca să găsești o soluție, pentru că tu ai nevoie să iei o decizie aici. Așadar, poate că n-ar strica unii dintre voi să vă luați cumva o pauză de gândire pe vinovăție sau pe frică, da? Și să încercați să luați o pauză mentală și să încercați să vă odihniți, pentru că vă va ajuta să puteți să luați decizia cea mai bună pentru voi. Eu nu pot să spun altceva. Rege de spade. Cu toții putem învăța lucruri importante unul de la celălalt. Foarte mult rezonează acest mesaj cu ceea ce am spus mai devreme. Dacă cineva îți spune că ești, nu știu, te-ai sculat cu fața la cearceaf astăzi, uite-te, pune-l în oglindă pe celălalt și înțelege, sau aici e ca și cum percepe că poate și acea persoană are o zi proastă. Nu o mai lua personal. Da? Aici încearcă să înveți să-l vezi și pe celălalt care are și el o zi proastă, în cazul în care vorbim despre acest caz. De ce nu scrii? Aici avem o persoană care scrie la mașină. În momentul în care te enervează cineva, de exemplu, sau te învinovățește cu ceva și tu, normal, este inevitabil să nu luăm personal, este normal să fie așa, suntem oameni cu toții, încearcă să scrii. Ori scrie o scrisoare acelei persoane, dar nu ca să-i o trimiți. Scrie pe o hârtie tot ceea ce simți, cum te-a făcut să te simți, pentru că dacă te face să te simți vinovat, aici, bineînțeles că tu, cu 4 de spade aici, stai așa și te gândești în continuu. De ce? De ce? De ce? Da? Și aici nu mai e despre de ce-uri, aici e despre ai nevoie să pui un echilibru, să te echilibrezi tu, să-ți echilibrezi viața în această perioadă, ai nevoie să iei o decizie care, indiferent care este ea, îți va afecta viitorul, încearcă să ieși din dualitate, să te hotărăști ce vrei, pentru că dacă acum vrei, nu vrei, acum nu mai vrei, nu știu, toate lucrurile astea e foarte interesant, pentru că un taur în general nu este așa, taurul este cu picioarele foarte bine înfipte în pământ, indiferent de restul planetelor,
Putem să vorbim de alte planete care influențează, însă esența Taurului este echilibrul și stabilitatea și are picioarele bine înfipte în pământ. Rumegă mai mult. Taurul este de rumegat din punct de vedere mental, însă nu în 4 de spade. Nu rumega până când tu cazi lat fără să ajungi la o concluzie. Dă-ți voie să te odihnești. Taurul are nevoie de odihnă ca să se recupereze din punct de vedere mental și fizic. Dă-ți voie să te odihnești ca să poți să ajungi la o concluzie, cum să-ți echilibrezi viața, cum să nu mai ai lucrurile personal, cum să-l vezi și pe celălalt în momentul în care are ceva de spus la adresa ta. Da? Avem lumea, foarte interesant, mesajul de la capătul cărților. Mesajul este următorul: fă ceva cu ceea ce ai făcut până acum, da? Tot ceea ce tu ai dus la o, nu știu, la un final, să zicem, nu știu, uite, ai făcut un curs sau, nu știu, nu știu ce să zic, habar n-am, ai făcut ceva, nu contează ce, fiecare cu ce a făcut până acum. Ai ajuns la o culminare cu acel ceva, fă ceva cu el, da? Fă ceva cu acel ceva pentru a sărbători munca bine făcută. Că a fost bine, că a fost rău, nu contează. Aici cineva a făcut ceva în această zodie. Da? Nu este nevoie să te duci în continuare în vinovăție. Nu e nevoie să te biciuiești atâta, indiferent că a fost greșit ce ai făcut. Da? Te consumi pe degeaba, mine să zic. Fă ceva. Fă altfel de acum înainte. Exact ce am zis mai devreme, da? Pentru că degeaba te ascunzi sub zâmbete, că probabil arăți partea luminoasă și de fapt tu ești întunecat, adică arăți un zâmbet însă tu pe dinăuntru suferi pentru că te simți vinovat sau invers sau poate, nu știu, te zâmbești în momentul în care cineva te acuză. Suntem oameni și fiecare dintre noi acționăm diferit în momente în momente complicate sau de dezechilibru, da? Fă altfel de acum înainte. Lumea arată un ciclu care se încheie sau s-a încheiat sau trebuie încheiat și trebuie deschis un alt ciclu, adică trebuie să fie cumva de acum înainte altfel. Comportamentul tău, modul în care îi privești pe ceilalți, deciziile pe care le iei trebuie să fie diferite față de cum le luai înainte, da? Da. Hai să vedem. Îngerii iubirii. Ocupă-te de problemele tale de familie. Pentru cei care, pentru toți taurii, indiferent că aveți sau nu o relație, aici principal este puneți ochiul pe familie. Ce probleme sunt în relația voastră sau cu familia voastră, cu familia de origine, cu copiii și așa mai departe. Acolo este focusul pe care unde trebuie pus focusul, da, în această perioadă. Atrageți sufletul pereche. Interesant, vom vedea la ce se referă acest mesaj și factorii religioși. La capătul cărților avem mesajul las-o așa. E ca și cum această situație, indiferent care este ea, din punct de vedere emoțional, mă refer la relații de iubire, da? Dacă ai o relație, ce se întâmplă în relația ta, dacă dezechilibrul sau pericolul sau problemele sunt în relații și te simți tot timpul acuzat sau chiar s-a întâmplat ceva și te simți vinovat pentru ceea ce ai făcut sau poate unii dintre voi cu dualitatea asta pe care o văd chiar nu vă simțiți vinovați, e ca și cum da, am făcut ce am vrut și cu asta basta. Da, aici cu lumea poate fi cu asta basta. Ok, ideea este de decizie. Dacă ai o relație și s-a întâmplat ce s-a întâmplat și există acuze sau există vinovăție sau nu, indiferent ce s-a întâmplat, ocupă-te să rezolvi problemele din relația ta. Da? Poate unii dintre voi ați avut parte de n-aș spune neapărat un triunghi, nu știu dacă neapărat un triunghi,
Da, poate fi. Sentimentul de vinovăție, faptul că s-a mers poate pe două fronturi, poate tu ai fost cel infidel. Nu toți taurii sunt fideli acum, fiecare dintre noi, fiecare zodie, pardon, am vrut să zic, fiecare persoană dintr-o anumită zodie nu are nicio legătură una cu alta, da? N-au legături între ele, sunt diferite. Pentru că Venusul meu nu este în același loc sau în același semn zodiacal cu al tău, luna mea nu este în același loc zodiacal cu al tău și luna și Venus lucrează cu partea emoțională și de iubire, ca să ne înțelegem, da? Jupiter intră și el în context, deci e foarte mult de spus când comparăm și spunem cine este fidel sau cine nu este fidel într-o relație. Așadar, depinde foarte mult. Însă, pot fi cazuri în care, pentru că Taurul este guvernat de Venus și Taurul înseamnă, bine, Venus este cea care are legătură cu relațiile, cu frumusețea și cu senzualitatea și poate face în interiorul Taurului, da? Sau dacă tu ai Venus în Taur, de exemplu, eu am Venus în Taur și acum ceea ce voi spune ține și de mine. Și eu sunt berbec, n-am treabă cu Taurul. Însă, Venus fiind guvernatoarea Taurului și ocupându-se de partea sentimentală, de modul în care noi seducem, de modul în care noi ne îndrăgostim, de modul în care valorăm ceea ce nu valorăm, punem valoare pe ceea ce iubim. Venus se ocupă cu tot ce înseamnă iubirea și din punct de vedere nu neapărat sexual, ci senzual, de îndrăgostire, ca să ne înțelegem. În momentul în care Venus se îndrăgostește, să zicem așa, da, sau în acest caz să zicem, fiind guvernatoarea Taurului, e în sângele lor, poate deveni hedonistă. Îi place, se simte atrasă de oricine care îi aprinde ceva, ceea ce lui îi place, da? Ceea ce lui Venus îi place. Și aici intervine unde diferența între un Taur este enormă față de celălalt Taur. Pentru că există tauri infideli și există tauri loiali, da, să zicem așa. Dacă aici vorbim de un context în care a avut loc un triunghi amoros din partea ta, adică tu ai fost cel care a avut o legătură exterioară cu altcineva, vorbim despre faptul că probabil ești acuzat că nu ai niciun fel de sentiment de vinovăție și în tine nu există altceva decât sentimentul că ți-ai găsit sufletul pereche. Ok? Deci, faptul că aici avem dualitate și înseamnă două fronturi și ești pe un teren periculos pentru cei care vă regăsiți în acest context, poate că va trebui să începeți să luați o decizie ce faceți cu aceste două fronturi pe care mergeți, pentru că este un teren periculos. Ori îi puneți punct, faceți ceva, pentru că dacă voiați să ajungeți la concluzia că că sunteți lângă sufletul vostru pereche, cu toate că aveți un alt suflet acasă, aici ia-ți un timp cu tine, odihnește-te și meditează, pentru că trebuie să iei o decizie. Tu nu poți să mai încurci două persoane, ca să ne înțelegem, da? E momentul să începi să înveți, să te pui puțin în oglindă sau să-l pui pe celălalt în oglindă și să vezi cum se simte. Pe celălalt, pe amândoi, da? Pe amândouă persoane mă refer. Pune-le în oglindă și vezi cum se simte soția sau soțul, cum se simte amantul sau amanta. Pentru că tu dacă ești acuzat de ambele persoane, poate fi aici că te acuză ambele persoane, tu poți să te întrebi și să zici, dar ce aveți, domne, cu mine? Ați înnebunit? Nu. Aici e vorba despre unii dintre voi, cei care aveți o relație și vă regăsiți în acest context, au faptul că tu te-ai conectat cu altă persoană, chiar dacă ai alta acasă, are legătură cu anumite diferențe, nu neapărat factori religioși. Poate pentru unii dintre voi, cum Taurul are această
natură de stabilitate în sânge, rămâne în continuare în relația de acasă, chiar dacă nu-i place, având în exterior o altă amantă, da? O poate face, doar pentru că și-a pus pirosturile pe cap. Nu neapărat pentru că ar avea credințe religioase, nu, pentru că, na, asta e. Dacă m-am însurat sau m-am măritat, rămân măritat, însurat, dar fac ce vreau, da? Am dualitate, ce îmi place pe două fronturi, pe o parte, nu neapărat că îi place, ci el consideră că și-a găsit sufletul geamăn sau pereche, da? Așadar, este o lună în care tu trebuie să rezolvi această dualitate, este o lună în care tu trebuie să rezolvi problemele din familia ta sau de cuplu și să duci până la capăt, să se ducă până la capăt, să se termine povestea asta odată. Ori vă despărțiți, aici e o chestiune de decizii, ori vă despărțiți, ori de cea de acasă sau de cel de acasă, ori de cel din exterior. Nu se mai poate susține, da? Nu se mai poate susține la infinit această situație. În cazul în care nu vorbim despre înșelătorii aici, da? Sau despre triunghiuri amoroase, indiferent ce s-a întâmplat în relația voastră până acum, puneți focusul acolo, să vă rezolvați problemele. Probabil că mulți dintre voi sunteți lângă partenerul, hai să-l numim ideal. Ce înseamnă asta? Suflete gemene sau suflete pereche, nu înseamnă neapărat, vezi, Doamne, o să fim fericiți până la adânci bătrâneți. Nici de cum. Sunt două suflete care cumva au făcut un pact înainte să se încarneze în această viață sau în acest secol, dacă vreți, da? Și care vin conștienți că au lucruri de învățat unul de la celălalt. Și de aia aici este foarte important acest mesaj al regelui de bâte. Dacă tu ești lângă o persoană care poate te chinuie sau poate vă chinuiți reciproc aici, da? Cu aceste acuzații, vă tot scoateți ochii tot timpul, căutați, puneți pe hârtie toate acuzațiile, și ale tale și ale celuilalt, să le vedeți în oglindă, să le vedeți pe celălalt în oglindă, de ce vă acuză, el să vă vadă pe voi. E un joc psihologic sau o terapie, dacă vreți, ca să înțelegeți cum să vă rezolvați problemele din relație. Puneți-le pe hârtie și încercați să învățați din concluziile pe care le trageți din ceea ce scrieți pe hârtie. Da. Există diferențe între voi, poate sunteți foarte diferiți. Sunteți ca apa și uleiul. Eu sunt berbec, soțul meu e taur. Total diferiți. Hărțile noastre natale, îmi cer scuze dacă vă deranjează că dau exemplu, viața mea sau relația mea, însă cu asta închei, da? Ca să înțelegeți, harta mea natală și harta soțului meu sunt exact pe dos. Da? În oglindă suntem. Deci aici e vorba despre jocul învățării. Învăț să-l privesc pe celălalt, cum simte, ce simte, de ce mă acuză, din ce cauză mă acuză, da? Și ne ocupăm să rezolvăm problemele. Nu putem să le mai ținem așa pentru că terenul este unul periculos. Ne putem, metaforic vorbind, da? Metaforic ne putem omorî unul pe celălalt dacă suntem tot timpul critici. Și atât, nu există altceva între noi. Pentru cei singuri, dragii mei, aici avem mesajul cu atrageți sufletul pereche. Atâta timp cât tu ești dual, nu vei putea atrage pe nimeni. Eu vreau să rămân foarte clară și asta o spun și din experiența de viață, o spun din multe povești pe care le aud și credeți-mă că sunt multe. Dacă tu ești indecis, nu știi dacă mai vrei pe cineva în viața ta, nu știi dacă vei mai putea iubi, nu știu, dacă n-ai învățat din alte relații pe care le-ai avut, dacă pentru tine este o mare problemă diferența de vârstă sau diferența de religie, distanțele, de ce nu? Și asta poate fi o mare diferență. Dacă sunt anumite lucruri cu care tu nu ești
hai să spunem așa, în concordanță, să zicem, nu știu dacă e corect în românește, degeaba ai sentimente de vinovăție când intră persoane în viața ta care pot fi suflete pereche, care să-ți gemene, care să-ți oglindească multe lucruri, însă tu iei personal ce-ți oglindesc aceste persoane și nu reușești să duci la capăt o relație pentru că nu treci de acest sentiment. Nu treci de oglindă, e ca și cum nu pot, tot ce mi se spune iau personal. Poate e inconștient, poate tu nu-ți dai seama că așa este modul în care tu, hai să spunem așa, te comporți într-o relație. Dualitatea este una periculoasă pentru relații, nehotărârea, da? Și de aia, deciziile tale îți vor decide viitorul. În viața ta poate au intrat și poate încă vor mai intra suflete gemene cu care tu ai făcut contracte cândva. Încearcă să faci, mie îmi spun, încearcă să faci terapie cu toate problemele astea care în tine produc dualitate. Trebuie să înveți să accepti anumite lucruri care se spun despre tine, trebuie să înveți să te accepti pe tine și cu bun și cu rău, și cu calități și cu defecte. Trebuie să înveți să-l accepti și pe celălalt cu bun și cu rău, da? Așadar, e o chestie de decizii. Dacă tu doar ce ai încheiat o relație, sau poate n-ai încheiat-o acum un an, ce știu eu, nu contează cu lumea aici, da? Fă ceva cu ce ai învățat din relația. Ce ai învățat din relația? Pentru că nu a putut să te lase atât de dezechilibrat încât tu la o anumită vârstă, pentru că aici pe acest canal avem oameni adulți, aici nu avem copii, avem și tineri, am văzut că avem și tineri între 20 și 24 de ani sau între 18 și 24 de ani, însă aici vorbim despre persoanele adulte care încă le este frică să intre într-o relație, au foarte multe frici și nu pot să recomand altceva decât faceți terapie, să vă învățați lecțiile din alte relații, să rămâneți, să treceți la un alt nivel din punct de vedere al relațiilor, dragii mei, nu pot să spun altceva. Poate să vină câte suflete gemene vrei tu în viața ta, atâta timp cât tu încă ai o frână în ceea ce privește luatul personal, în ceea ce privește nehotărârea, pentru că nu știi ce vrei, nu știi dacă vrei o relație, nimeni nu poate să îți, hai să zicem așa, să-ți promită o relație de viitor, da? Dacă ești singur. Nu pot spune altceva. Problemele mai pot veni și pe partea religioasă. Ești o persoană religioasă sau ai dogme din astea așa, dumuri de astea care, vezi, Doamne, acum uite, dau un exemplu tâmpit. Poate să-mi iau înjurături, eu mi-asum întotdeauna ceea ce zic. Ești bărbat, să zicem așa, da? Ai o problemă mare din cauza religiei sau a anumitor dogme, nu neapărat religie, în capul tău instalată, care femeia pe care o vei cunoaște, dacă tu o vezi că e mai cochetă și, nu știu, își pune o fustă mai scurtă sau mai strimtă sau mai, poate, nu știu, are așa, uite, țățele mai mari și își pune un decolteu și te apucă crizele de nervi, ai o problemă, du-te la terapie, da? Pentru că aici există anumite dogme în capul tău care, probabil, inclusiv asta te face să respingi sau să zici, aoleu, nu-mi trebuie mie, că ce mi-au o parașută lângă mine. Încercați să vedeți, pentru că e foarte ușor să judecăm din exterior, dar nu știm dacă într-adevăr femeia aia este o parașută sau nu. Se stigmatizează foarte mult în ziua de astăzi imaginea unei persoane, da? Da, mă opresc aici, o să aștept roșiile să mi le aruncați în cap. Avem păsăricile pentru voi, vești și mesaje care vor veni către tine. Poate, uite, aici avem mesaje pentru tauri. Cine vrea să le audă, le aude și le pune în practică. Acceptare și excentricitate avem aici cu acest animal care niciodată... Elan, uite, mi-a ieșit acum, Elanul. Acceptare și excentricitate. Acceptă că și tu ai păsăricile tale, da? Uite,
Ai păsărici aici. Și tu le ai pe ale tale, toți avem bube în cap, toți trebuie doar să le acceptăm, să le vedem în oglinda despre care vorbeam și să începem să facem ceva cu ele. Da? Cam asta este. Și tu ai excentricități, acceptă-ți-le și acceptă excentricitățile celuilalt. Și avem iepurașul, sarcină și frici. Da, nu știu. Încercați să îl așezați unde credeți. Dacă vă e frică să nu cumva să rămâneți însărcinați, că dacă aveți copii deja, că nu mai este o opțiune pentru voi să mai faceți un copil, protejați-vă, dragii mei, pentru că pare că este o perioadă foarte fertilă, da? Pentru unii dintre voi. Avem oceanul, distanțe și călătorii. Poate, uite pauza asta despre care vorbeam și meditația despre care vorbeam, poate că n-ar strica să îți o iei ca o pauză în care tu să pleci singur, ca să te clarifici, să te relaxezi, să poți să ajungi la niște concluzii care să te ajute să iei deciziile bune pentru tine, pentru că vor avea repercursiuni în viitor. Da? Foarte interesant și profundă, foarte profundă etalarea Taurului pentru luna iunie. Să nu ai dubii în ceea ce privește valoarea ta. Adică e ca și cum tu ești valoros. Tu ești foarte valoros. Nu te mai subestima. Acum, pentru cei care am spus aici că au probleme cu un triunghi amoros și ei sunt cei care își înșală partenerul de viață, tu nu-ți cunoști valoarea. Pentru că o persoană care joacă pe două fronturi, fără să se simtă vinovat sau să facă ceva în momentul în care este acuzat sau prins, de exemplu, te-a prins și se știe concret că tu ai pe cineva și tu nu, aici tu, în primul rând, nu te valorezi ca persoană. Nu ai valoare. Așa că încearcă să îți găsești esența cu adevărat. Asta nu e esența Taurului. Să joace pe două fronturi și să nu recunoască. Pentru ceilalți care nu aveți legătură cu așa ceva și aveți frici, luați totul personal, sunteți, nu știți ce să faceți cu voi, cu viața voastră și așa mai departe. În primul rând trebuie să-ți intre în cap faptul că ești valoros și că poate vezi mai multe defecte la tine decât calități. De-aia insist, mergeți la terapie să vă vedeți, să vă echilibrați în totalitate și pentru că calitățile tindem să le minimizăm și defectele să le maximizăm. Și clar că se produce un dezechilibru în interiorul nostru. Și e clar că dacă mai primim și niște acuzații din exterior, începem să credem despre noi cu adevărat că suntem niște verze, că nu suntem buni de nimic și așa mai departe. Și aici ce să zic, dragii mei, cei care nu au făcut o muncă personală cu ei înșiși, ca să-și cunoască cu adevărat valoarea, insist să-i trimit pe toți la terapie. Mergeți ca să vă faceți, să vă așezați din nou în interiorul vostru, să vă echilibrați. Nu pot să spun altceva. Dacă nu poți să faci munca asta singur, caută pe cineva care să te ajute să o faci. Împletește-ți coroana pe care o meriți. Acest card ne vorbește exact despre faptul că dacă tu te simți vinovat sau nu te simți vinovat, aici tu poți să faci pe martirul sau poți să faci pe cel care înțeapă. Da? Poți să faci pe victima sau pe agresorul. Eu nu spun să îți împletești coroana pentru că aici avem trandafiri, da? Trandafirii au țepi. Degeaba îți pui coroana pe cap cu țepi și te simți vinovat și te blamezi și zici că nu ești bun de nimic sau ce știu eu, nu îți servește la nimic. Îți servește să te înțepe în cap așa că poate îți vine mintea la cap și începi să faci ceva pentru tine. Dacă
din contră ești o persoană care, indiferent că știi că nu joci corect, da, aici cu atâta dualitate și ești acuzat și tu zici, eu sunt stăpânul, eu sunt buricul pământului și fac ce vrea mușchiul meu, ce să zic, tu nu o să spui niciodată o coroană cu spini pe cap pentru că nu-ți place să fii deranjat sau înțepat, îți place să fii buricul pământului și aici avem din nou o altă problemă. Ce coroană crezi că meriți? Dar aici vorbim dintr-un context de minte coerentă, da? Pentru că e momentul să începem să ne recunoaștem bubele alea despre care vorbeam din capul nostru, da? Fără să ne înjosim, fără să ne umilim, atenție. Nu despre asta nu asta vreau să înțelegeți. Să nu-ți fie frică să cânți. Să nu-ți fie frică să cânți ce înseamnă? Să nu-ți fie frică să te exprimi. Da, ok, exprimă-te cum vrei tu, cum consideri tu bine, însă să fie, aici eu simt cartea asta ca fiind cartea vărsătorului, pentru că avem aici nave spațiale, avem aici un ocean, e ca și cum o amestecătură între energia vărsătorului și a peștilor, ca și cum ar fi viitorul și dizolvarea ego-ului. Când încercăm să vorbim, da? Pentru că aici mesajul este nu-ți fie frică să vorbești sau, mă rog, să cântești, dar e vorba de vorbit. Când vorbim, avem un ocean. Oceanul, apa înseamnă inima, sentimentele, da? În momentul în care vorbim din inimă și spunem, da, uite așa, în cazul în care vorbim despre cei care își înșală partenerul de viață, da, domne, recunosc, te înșel, ăsta e motivul, hai să vedem ce facem pentru că trebuie să ne ocupăm de problemele noastre din căsnicie sau, mă rog, de această problemă și vorbesc, recunosc și e cartea viitorului. Vărsătorul înseamnă pentru mine viitorul, nu vărsătorul ca persoană, ca energie, da? Pești înseamnă dizolvarea ego-ului, adică nu o mai țin, domne, pe mea aici. Deci nu o mai țin pe mea că nu. Recunosc, vorbesc din inimă și spun ok, un pic de smerenie în care să pot să încep să rezolv, da, mă deschid aici, da, dă-ți voie să vorbești, mă deschid ca să rezolv problemele cu care mă confrunt. Nu, indiferent că nu vorbim doar de acest caz, de cazul taurilor care înșală, ci vorbim despre cei care au frici, vorbim despre cei care nu sunt decizi ce să facă în viață sau ce să facă cu viața lor, vor sau nu vor o relație, se simt vinovați sau nu se simt vinovați, o iau totul personal. Deci aici vorbim despre toate persoanele care se regăsesc în această povestioare, aceste povestioare, pentru că sunt mai multe povești aici descrise, care au probleme cu autostima, da, care se subestimează și nu se valorează pe ei înșiși, care poate au ajuns să devină propria victimă în viața lor, da, un martir sau să se sacrifice pentru alții și nu e despre asta. Aici ca și cum nu-ți fie frică să vorbești în inimă, de-aia te trimit la terapie. La capătul cărților avem protestează. E ca și cum în tine trebuie să se întâmple o revoluție, da? Aici e ca și cum când o să te apuce nervii odată ca să faci ceva pentru tine. Cam asta e ceea ce pot să spun. Eu nu pot să spun mai mult de atât. Foarte, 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 foarte interesantă intalarea voastră. Și foarte deschizătoare de capuri pentru cine vrea să deschidă. Nu mai am altceva pentru voi, dragii mei, eu vă iubesc. Eu iubesc toate zodiile, toate persoanele, dar pentru mine taurul înseamnă ceva, așadar vă iubesc. Din suflet, faceți ceva pentru voi. Nu mai am altceva. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ciao!